Bine ați venit la primul meu daily vlog. Astăzi o să facem un challenge, șuturi imposibile. Și o să dăm din unele poziții și acel prieten al meu, acela, o să dea la poarta aceea. Bun, hai să începem la video. Prima poziție este de acolo și hai să vedem cum dă. Și... Bun! Hai că bine, bravo! Următoarea poziție este de acolo și o să dea acolo. Haide, poate să dea și cum dă? Bun! Nu e așa fain, dar bun, e bun. A treia poziție este de acolo și hai să vedem dacă dă acolo, o să dea. Bun, cred că da, nu știu că nu se vede, dar e bine. A patra poziție un pic mai grea, dar hai să vedem. O să dea la partea aia. Hai să vedem. Poate să dea. Hai să vedem. Na. E bine, dar era greu rău. Și a dat gol, no way! Oh my god! A dat gol! No way, cât noroc! Prea bun! A cincea poziție e și mai grea decât aia. O să dea de acolo și o să dea la poarta aia sau la aia. Depinde. Și poate să dea. Hai să vedem. Sper să nu dea în gard, dar în fine. Hai să vedem. Poate să dea. Oh my god, a dat gol! Prea bun, bro, prea bun e. A șasea poziție este de acolo și trebuie să dea la partea aia. Hai să vedem cum dă. Sper că dă foarte bine. Hai să vedem. Și... Aproape, bravo, băi, ești bun. A șaptea poziție de acolo. Poate nu o să, cred că nu o să dea gol, ca și el a zis. Și o să dea la poarta aceasta, la asta și de acolo. Hai să vedem cum dă. Și poate dă gol. Sper că e bun. Hai să vedem. Și bun! Prea bun, bro! Zici că e Messi, bro. A opta poziție e cam ca a doua, dar o să dea la poarta aia. Hai să vedem cum dă. Hai să vedem și... a fost foarte tare bombeu, dar că... Bun, și a noua poziție este de acolo și cred că trebuie să dea la poarta aia. Hai să vedem și... Bun, bă, asta a fost extrem de bună. Bine, foarte bun. A 10-a poziție este de acolo și trebuie să dea ori la aia, că e cam imposibil și o să o ridice. Hai să vedem. Și poate să dea. Ce aproape! Vai, deci dacă dădea acolo era Maradona să mor eu. A 11-a poziție ca a noua, doar că din altă poziție și nu o să dea la poarta aia de data asta și o să dea la asta. Hai să vedem cum dă. Și... bro, a dat la cealaltă poartă, serios, bro. A 12-a poziție este de acolo și o să dea la partea aia. Hai să vedem cum dă. Eu zic că o să fie foarte bun. Hai să vedem. Și... a rămas mingea în gopa. Rip minge, bro. Da, dacă nu o vedeți, o să dau acum zoom. Uitați-o acolo. Hell no. Acolo e, uitați-o. Cred că o dea. A dat-o un pic mai jos. Hai că e bine. Bun, hai că e bine. Hai că a dat-o jos bine, mă. A 13-a poziție este de acolo. Cred că am mai dat acum câteva poziții, dar în fine. Și o să dea la aia. Hai să vedem. Și hai să vedem. Ce face, bro? Stai că pune leagăne, deci scuzați-mă, pune leagănele, că dă în leagăne. Scuzați-mă cu faza asta. Bun, le-a pus.
Scuzați-mă cu așa. Și în fine. Haide, poate să dea și... Gol fantomă, bro! Gol fantomă. De când n-am mai dat un gol fantomă. A 14-a poziție este de acolo. S-a dus un pic mai în spate, doar că o să ridice mingea pentru că e greu. E imposibil. Adică nu chiar imposibil, dar în fine. Cred că o să dea bine rău. Adică nu cred că o să dea gol, dar sper că o să dea bine. Hai să vedem cum dă. Și hai să vedem. Și mamă, ce gol! Sau nu cred că gol fantomă. Bravo. Bun. Și acum o să vină ultima poziție. Și ultima poziție de astăzi este de acolo. Și hai să vedem cum dă. Bun, scuzați-mă, nu mai dăm de acolo. O să dăm de aici, că l-a strigat tatălui să meargă în casă. Și o să încearcă să dea la porta aia crossbar. Hai să vedem. Crossbar, vinclu. Hai să vedem. Să vedem. Bun. Aproape. Mama, era să dea în geamă. Nu bine. Dați like și subscribe. Și noi ne revedem la următorul show sau video. Pa, pa!